11:35 de minute și așa cum am anunțat deja, invitata de astăzi între prieteni este o șoferiță de tir. Cătălina Deac, o tânără de 28 de ani, se află la celălalt capăt al firului. Bună ziua, Cătălina! Mulțumesc pentru prezența Diana. De astăzi! Eu cred că tu ai ales în mod expres piesa asta cu caută-mă, ca să și m-ai și găsit. Să știi că sunt tare bucuroasă. Sunt atât de bucuroasă că te-am găsit, pentru că ai o poveste fascinantă. Mă uitam pe internet. Ce păcat că nu ai reușit să ajungi în studio aici între prieteni la Radio România Actualități, dar până la urmă cred că este un motiv bun de a pune nu punct discuției de astăzi, ci virgula, așa încât să vii într-o zi și aici în studio. Dar mă uitam pe internet la câteva fotografii. Ești atât de firavă, Cătălina, și 1,60, 55 de kilograme, astea sunt coordonatele tale, da, nu? Da, bine, acum nu mai am aceleași coordonate după naștere, pot să recunosc că am cu câteva kilograme în plus, 3-4, așa, nu foarte vizibil, dar am rămas cam la aceleași. 1,60, să spunem 60 de kilograme, da, și... Da, cam așa. Cum ai putea să te gândești, de fapt, tu realizezi lucrul acesta, ai o fată de 1,60, destul de firavă, să stăpânească un mastodont de 40 de tone. Contra tuturor uimirilor din partea celorlalți, un camion se complice mult mai ușor decât o mașină mică, consider eu. Acum, nu știu... S-ar putea să fie mulți ascultători care te contrazic, da. Adevărat, colegii mei de breaslă care au ani în spate de șoferie știu foarte bine că la volanul unui camion te simți așa ca un, cum îmi place mie să spun, cowboy pe calul lui. Serios? Da, bineînțeles. Tot e așa o aventură și cei mici, cei cu mașini mici, acum nu vreau, știu că sunt mulți ascultători în mașini mici, nu vreau să îi jignesc în vreun fel, dar noi îi privim așa mai de sus, știi? Și suntem cumva regii șoselelor. Și la propriu și la figurat. Da, da, da. Cătălina, ce spun ceilalți șoferi atunci când te văd la volanul unui tir? Care este reacția? Nu prea spun, doar se uită așa cu o privire din aia uimită. Chiar mi s-a întâmplat o fază în țară când lucram și erau câțiva oameni la trecerea de pieton și când am trecut și am lăsat să treacă, m-au aplaudat. Deci mă simțeam așa ca pe podium, mai covorul roșu lipsea. A fost așa o senzație de bucurie și satisfacție și tocmai de aia vreau să subliniez că n-am avut niciodată ocazia să spun că în meseria asta șoferițele sunt foarte apreciate. Deci colegii noștri, chiar dacă sunt ei, nu au școli, nu au facultăți mulți dintre ei și pentru că meseria asta nu necesită să ai o anumită pregătire, ei sunt foarte, nu știu, binevoitori și știu să aprecieze și să respecte o muncă făcută de o femeie. Deci te simți respectată. Da. Și asta vreau să spun, să fac așa o paralelă. În schimb, când am lucrat ca și inginer, deși mă aflam printre oameni cu școală, nu am primit aceeași apreciere și același respect. Este foarte interesant ce spui, Cătălina, și aș vrea să le reamintesc celor care ne ascultă acum. Invitata de astăzi, șoferița de tir, Cătălina Deac, are într-un sertar două diplome. Nu sunt două, sunt nouă, cred. Nouă? Foarte multe. Foarte multe. Două facultăți, nu? Da, două facultăți. Două facultăți, două diplome de facultate, absolvire de facultate, alte două de master. În total, da, poate sunt mult mai multe. Sunt ascunse undeva într-un sertar, de ce nu le-ai folosit, Cătălina? Să știi că le-am folosit, am vrut să le folosesc după ce le-am obținut pe toate, după viață de studii, mi le-am pus așa frumos pe masă și am zis, nu, acum, Cătălina, ce faci cu viața ta? Și am încercat să mă duc pe fiecare palier pe care l-am urmat la facultate, însă sistemul din România, atât de învățământ, cât și după ce termin școala, nu-ți dă voie să te dezvolți. Și simțeam cumva că mă plafonez în ceea ce fac. Simțeam cumva că salariile, adică nu simțeam, era evident că salariile erau prea mici ca să pot să fac ceva, pentru că nu puteam numai să stau să supraviețuiesc de la o lună la alta cu salarii pe care le aveam ca inginer, de exemplu. Știi? Da. Și atunci a trebuit să caut ceva mai profitabil, pentru că știm foarte bine că meseria asta e destul de bănoasă, pentru a putea să fac și eu ceva în viața asta. Și școala, cu tot regretul spun, în România, cu școala nu faci nimic.
Nu vreau să influențez, nu vreau să tinerii, nu știu, viitori absolvenți să fie dezamăgiți dacă ascultă, dar vor vedea pe pielea lor. Oricum, școala este foarte importantă dintr-un anume punct de vedere, îți oferă o educație, îți oferă o cultură și cred că faptul că ai două facultăți și două mastere cu siguranță te-au ajutat. E adevărat că este un adevăr dureros pe care l-am simțit de multe ori și noi, ceilalți care nu suntem șoferi de tir și poate n-am avut curajul tău de a lăsa deoparte studiile și de a ne apuca de o meserie simplă, bănoasă și, de ce nu, profitabilă din punct de vedere al satisfacției, pentru că te aud vorbind cu mare pasiune despre ceea ce faci. Povestește-mi, Cătălina, cum ai ajuns să fii șoferiță de tir? Păi eu mi-am făcut așa, nu știu, ce aveam eu un gând la 18 ani și acum aveau o mică paranteză. Unii mi-au sărit cap și au zis, cum ai făcut la 18 ani permisul pentru profesioniști? În 2012 încă putea să faci toate categoriile la 18 ani, dar dacă mi-amintesc puteai să profesezi doar de la 24 după ce făceai atestatele. Așa. Bun, mi-am făcut permisul și după ce am încercat pe piața muncii din România să îmi găsesc locul și jobul potrivit și am eșuat, pot să spun, mi-am zis, stai că am un as în mânecă, știi? Doar că nu găseam cumva nici persoana potrivită care să mă susțină și să mă ajute, deși tatăl meu este șofer de camion, dar el a zis cumva că acum dacă am făcut școală să merg să-mi fie ușor. El nu știa că mi-e mai greu decât mie acum cum lucrez pe tir, știi? Da. Bun. Și între timp, soarta a făcut cumva să întâlnesc un om deosebit, pe soțul meu. El avea o firmă de transport și știind că eu am permisul, a zis, hai să încercăm, dacă tot nu ești mulțumită de ceea ce ți se întâmplă, hai să încercăm aici. Pentru că dacă ai făcut permis, înseamnă că ți-a plăcut ceva acolo, nu? Nu știam dacă o să-mi placă cu adevărat neprofesând, dar acum pot să spun cu mâna pe inimă că e o meserie frumoasă. Cum a fost prima cursă? Oh, palpitantă. Ținete că am dus de la Baia Mare la București. Și îți dai seama, pe Valea Oltului, șoferii, colegii mei care știu, pe Valea Oltului cu dita mai camionul, eu micuț, acum să de-abia vedeam drumul, trebuia să mă concentrez maxim, nu știam drumul, bineînțeles, prea bine. A fost o nebunie totală, soțul din dreapta era în culise și spunea, vezi, trage dreapta, trage stânga, nu accelera, frânează, vai, de capul nostru a fost. Dar până la urmă, încet, încet... mi-a fost un profesor bun și vreau să-i mulțumesc frumos pentru răbdare pe care a dat dovadă. Cătălina, de fiecare dată m-au fascinat discuțiile prin stație între șoferii de tir. Povestește-mi câteva lucruri savuroase. Bănuiesc că ai o grămadă de întâmplări. Da, nu știu, cea mai interesantă a fost când eram într-o noapte, eram doar eu cu un alt coleg pe drum și soțul mă tot spunea să-i pun eu niște întrebări legate de camioane, știi? Și colegul credea că eu nu lucrez în echipaj, că lucrez singură și se mira, de unde știu eu să-i pun atâtea întrebări? Și zicea, Doamne, eu n-am mai întâlnit așa ceva, nu știa că-l fentez, acum poate să ne asculte. Da, vreau să-i spun că soțul a fost cel care a adresat prin intermediul meu întrebările și el era foarte surprins că de unde o femeie știe chiar atât de multe. Și pana, prima pană, când ai făcut-o? Să știi că nu am făcut. Dar am mai rămas eu așa, am potmolită prin diferite locuri, am mai avut peripeții din astea, dar prefer să nu le spun, prefer să spun că sunt o șoferiță exemplu, știi? Cu siguranță ești o șoferiță exemplu, cum se putea să fie... Mai greșeam drumul, mă mai trezeam la 100 de kilometri distanță față de unde trebuia să ajung, dar astea sunt chestii care se întâmplă, știi? Evident, se întâmplă și cred că celor care au foarte mare experiență, până la urmă, este să fii șofer sau mai degrabă este omenesc să greșești, indiferent în ce. Încă ceva, scuze-mă că te întrerup, ce nu-mi place, că acum dacă mă ascultă și colegii mei șoferii de camion, nu-mi place când cine știe ce spun eu prin stație sau zic, du-te mai tare sau te rog, lasă-mă să te depășesc. Știi că poate e o încărcătură mai mare și merge cu 40 la oră. Nu-i de condamnat, nu forțez pe nimeni, că nu-i bine să forțez pe cineva să accelereze. Dar răspund foarte ciudat unii, auzi, știi ce? Locul tău e la cratiță. Deci asta mă omoară. Singura replică care nu-mi place din toată activitatea asta. Cătălina, și când auzi prin stație, locul tău e la cratiță, ce răspunzi? Le spun că eu când fac pauzele, fac și treaba asta, fac mâncare și să stea liniștit că știu și să gătesc. Ai întâlnit situații neprevăzute pe care a trebuit să le rezolvi?
În principiu nu, pentru că, cum v-am spus, îl am pe soțul meu în spate și e îngerul meu păzitor, așa, în situații de criză și atunci totul trece mai ușor și mai cum trebuie, știi? Ai avut curajul să pleci într-o cursă singură, fără soțul tău vreodată? Curaj am, dar nu a fost cazul, pentru că munca pe care noi o prestăm este pentru echipaj și cursele pe care le facem necesită de șofer și atunci niciodată nu am avut de ce să fac treaba asta. Deși recunosc că chiar acum 3 nopți am visat treaba asta, că făceam o cursă de aici, de la mine, din Bogdan Vodă până la București și eram și cu fetița. Gândește-te ce intens mă gândesc eu noaptea înainte să adun la camioane. Sunt curioasă să-mi povestești cum era atunci când era însărcinată și conduceai tirul, dar mă reîntorc la soțul tău, cel care, așa cum ai spus, te-a învățat să conduci cu adevărat tirul, să pui în practică ceea ce ai învățat la școala de șoferi. Este colegul tău de cabină. Spune-mi sincer, cine conduce cei mai mulți kilometri? Păi conducem în mod egal. Egal, egalitate. Egalitate, bineînțeles, pentru că nu mi se pare corect să las chiar tot greu pe umerii lui, nu? Sigur că da. Fetița? Cine stă cu ea? Cât păi, timp fetița, sunteți? Acum eu stau cu ea. Ai făcut o mică pauză? Da, am făcut o mică pauză pentru că doresc să o văd cum crește, să crească sub ochii mei și sub îndrumarea mea, pentru că numai eu știu cu adevărat ce, toate mamele știu cu adevărat ce e mai bine pentru copiilor. Da. Nu pot să spun că nu am avut un mic regret când am făcut ultima cursă. Recunosc că am avut așa o strângere de inimă și am zis, aici se încheie totul. Dar apoi privind un pic mai adânc treburile, nu se încheie aici totul. Nu, nu, nu. Mai urmează. Când mai, a fost... Știi cum? Când mai este câte un camion acasă, mai profit și mai urc acolo și mai dorm 2 ceasuri în camion. Sunt doar pentru dor. Da. Da. Cum a fost ultima cursă? Când și unde a fost cursa asta? Veneam din Italia. În Italia noi am lucrat foarte mult. Făceam Italia Elveția, am făcut comunitate în ultima vreme și... Ultima cursă a fost în Italia, în România și vreau să spun că, nu știu, sunt foarte dezamăgită. Pot să încep cu nemulțumirile? Sau te rog, chiar, te rog. Sunt foarte dezamăgită de ceea ce se întâmplă în țara noastră și, nu știu, trebuie făcut ceva. Colegii mei știu, în privința autostrăzilor, în privința locurilor de parcare, în privința tuturor lucrurilor. Șoferii au niște condiții... Foarte, nu știu, dacă mizere, un cuvânt mare și urât, dar nu mai ăsta îl găsesc acum în momentul ăsta. Te referi la șoferii de tir în special? Da, la șoferii de tir în special. Nu găsești un duș într-un pec, o să poți să faci duș, nu găsești nimic, spre deosebire de Italia, Elveția, nu știu, și alte țări, știi? Am înțeles. O diferență ca de la cer la pământ. De-aia spun întotdeauna că mi-ar fi fost frică să lucrez singură pe țară. Poate în străinătate aș avea curajul să lucrez singură, pentru că sunt parcă securizate, ai unde să faci ritualul tău ca femeie, mai ales pentru o femeie și pentru un bărbat, bineînțeles că contează igiena. Dar aici nu ai unde. Ce păcat că există o astfel de situație, poate mai puțin oameni știu despre viața șoferilor de tir în străinătate și aici în România, dar în general ai perceput diferențe mari între modul nostru de șofat, modul de șofat al românilor în general, fie că sunt șoferi de tir, fie că nu, comparativ cu ceea ce se întâmplă în străinătate, cum suntem noi ca români la volan? Agresivi. Mai agresivi decât ceilalți? Da, mult mai agresivi. Nu avem răbdare, nu... Probabil că din cauza drumurilor proaste, nici nu ajungem la descărcări în România în timp util și atunci ne grăbim. Eu dau vina din nou pe toată treaba asta cu drumurile și faptul că nu avem autostrăzi, știi? Și atunci automat totul se dă pe scape, pe cozi interminabile și așa mai departe. Colegii știu și probabil mă aprobă. În schimb, în alte țară, autostrada, cum spuneam, e autostradă, nu... N-ai ce să întrezi, n-ai unde să întrezi. Acum, Doamne ferește, dacă e un accident sau mai știu eu ce chestie majoră, dar în rest îți respecti programul și atunci automat respecti limitele, respecti colegii, respecti pe toată lumea, știi? Cătălina Dac, șoferiță de tir, invitată astăzi între prieteni la Radio România Actualități. Cătălina, de cele mai multe ori, în situații limită, bărbații sar în ajutorul femeilor. S-a întâmplat ca tu să le oferi domnilor ajutorul pentru că nu știau ce au de făcut, de exemplu? Da, s-a mai întâmplat. Acum, de obicei, când întreabă prin stație unde să găsească o dezvolocație, unde au de făcut descărcare sau așa, dacă știu... Îi ajut. Fizic nu opresc, pentru că
fiind femeie, probabil că în primul rând m-ar privi așa cu suspiciune, neștiind că pot să fac și un lucru de bărbat, dar prefer să îi ajut verbal, nu neapărat fizic. Spune-mi, te consider o persoană mai puternică de când ai devenit șoferiță de tir? Da, bineînțeles, dar cum să nu? Te călește munca asta foarte tare și te face să vezi lumea cu alți ochi. Eu vreau să spun tuturor colegilor mei că îi respect și prețuiesc și apreciez enorm, pentru că și părinții mei, amândoi, sunt șoferi pe comunitate, lucrează acum la firma noastră, mi-au luat cumva locul. Și mama ta este tot șoferiță? Da, și vreau să-ți povestesc acum. Te rog, povestește-mi, da. La 47 de ani o decis să facă permisul pentru profesioniști. Mulțumesc, da. Neștiind să conducă nici mașina mică, dar atât de ambițioasă a fost încât acum lucrează cu tatăl meu în echipaj. Da, e aproape incredibil, mi-ar fi plăcut să... Dacă știam lucrul acesta, mai devreme poate v-aș fi sunat pe amândouă, dar poate reușim cu altă ocazie. Să veniți aici la noi la radio în studio. Povestește-mi o întâmplare pe care nu o poți uita din această perioadă în care ai fost, înainte de a deveni mamă, cât ai stat șoferiță de tir? Cât ai fost șoferiță? Toată perioada cât am fost însărcinată, timp de 9 luni, că am lucrat până în ultima lună și după ce am venit acasă am născut după 2 săptămâni. Toată perioada asta a fost extraordinar de palpitantă, să zic așa, pentru că, dai seama, Emma mișca în burtică, eu eram la volan, aveam emoții și pentru ea și pentru condus și pentru mine. Era toată viața mea, timp de 9 luni, a fost așa o emoție totală, știi? Și îmi plăcea că știam că după ce va crește mare o să pot să-i povestesc. Uite, mami, au fost cu tine în Italia, au fost în Germania, au fost în Elveția. Te-ai plimbat peste tot fără să știi treaba asta. Deci și avem o satisfacție. Da, bunica Emei șoferiță, mama Emei șoferiță. Poate se face și Ema șoferiță. Eu sper, eu o să o încurajez, pentru că ți-am spus, dacă nu se schimbă lucrurile pe când o să crească ea mare, cu sistemul de învățământ și cu toată nebunia asta care se întâmplă în România, atunci, nu știu, nu văd sensul să continue pe un drum care parcă e drum închis, știi? Cătălina, te vezi făcând toată viața această meserie? Da, mi-ar plăcea. Acum toată viața e mult spus, pentru că îți pierzi viața pe drumuri și nu mai ai viață, vii acasă în vizită. Noi stăteam câte o lună, jumate, două luni în cabina respectivă, eu cu soțul, și îți dai seama că aia nu-i viață. Dar cel puțin până reușești să-ți faci, eu știu, o casă, să-ți deschizi tu ceva în zonă, să fie, știi, lângă casa ta, o mică afacere, orice, da, e rentabil să profesezi. Dar în rest, nu știu, oricât de pasionat ai fi, la un moment dat se ajunge și oboseala acumulată și stresul și toate au un impact foarte mare atât asupra fizicului cât și asupra psihicului, să zic așa. Cătălina, a trecut atât de repede timpul încât... Oh, deja! Da. Eu de-abia acum m-am pornit la drum. Ți-am spus, nu este niciodată punct în această discuție, ci mai degrabă o virgulă, pentru că te așteptăm când vrei și când poți aici între prieteni ca să povestești lucruri mai puțin știute de noi toți ceilalți din viața unei șoferițe de tir. Mulțumesc, Cătălina, pentru mulțumesc, tot ceea ce ne-ai povestit. Iodiana, mulțumesc, să aveți sănătate cu toții, pentru că este cea mai importantă, este cel mai frumos dar și e nevoie să avem grijă de el. Și mult succes, pentru că sunt convinsă că vom mai auzi de tine. Mulțumesc și drumuri bune colegilor și vouă mult succes cu emisiunea asta frumoasă care dă voie omului să spune ce are pe suflet. Mulțumim și noi, Cătălina, între prieteni, Cătălina Deac, șoferiță de tir la Radio România Actualități. În curând va fi miezul zilei, la fix revine Cătălin Gomboș cu știrile Radio România Actualități. Eu sunt Daniela Mihai și vă aștept și mâine dimineață, după ora 9, să petrecem momente frumoase între prieteni. Să aveți o zi bună! Și să auzim numai de bine!